Salut, eu sunt Ion, suntem acum cu Abi aici. Îi spunem și noi Sal. Sal. Îți. Hai mă frate, nu mai merge. Nu. Auzi, a zis și el așa mai în glumă. Sal. Ce? Aoleu, doamne. Ce? Jucăm. Sal, ce jucăm? Hai să vă arăt și profilul lui. Azi ce am scris, nu mai trebuia să vorbesc. Uitați, ăsta este profilul lui. O are și pe Sandy, da. Eu l-am pe Spike. Hai să-i studiem și noi Tara. Sugerăm să o iei pe Tara. Abi. Uite. Așa. Ready please, hai să scriem și noi. Ready. R-E-A-D-Y. Aoleu, doamne. R-E-A-D-Y. Rebi, am zis. Ready. Să scriu, îmi pare rău. Ok. Deocamdată nu putem vorbi cu el. Până rezolv și eu cu microfonul. Oh my god, oh my god, ați văzut cu cine ne-a dat? Deci dacă aveam aproape toate legendarele în echipă, dacă și el și-a luat pe Sandy, adică e super OP Sandy, după părerea mea. După părerea mea e super OP. Oh my gosh. Oh my gosh. Unul a murit de aia. Care și eu ăla. Îmi pare rău că țip, dar sunt foarte nervos. Adică chiar nu-mi place GM Grab, dar am 3 misiuni super bune pe la el. Da, l-a omorât trenul. Am înțeles. Tara fugi, Abi fugi. Așa, bravo Albert. Au luat și una. Hai că o mai luat dacă e ceva. Oh my god, ce mi-a dat-o. Aproape. Așa am unul. Oh my gosh. Fugi, Tara, fugi. Pentru mine. Da, eu. Pac. Oh my god. Ați văzut? Uitați, te scriu și eu acum.
dacă... Asta am zis și vouă. Dacă o luai pe Sandy pe S E N D I What? Nu mai mere. Am înțeles, mi s-a blocat. Cum ies? So, se Rico ieșit. Sorry că am ieșit din greșeală. Scuzați-mă că fac și eu așa, dar scuzați-mă că ați văzut asta, dar eu trebuie să verific și lumina și totul ca să pot filma bine, să vedeți voi foarte bine. Oh my god, e foarte greu să joc cu Spike deocamdată pentru că are foarte, foarte mare rang și ne dă cu niște peri. Oh my god, era să mă duc direct în tren. Frate, ar fi fost o tragedie. Mamă, cred că de acum o să jucăm niște 2 showdown. Deci îmi sper mult de misiunea gem. Grab. Nu prea ne descurcăm aparent. Adică eu nu mă prea descurc, că el se descurcă excelent, din părerea mea. Cum m-a atins? Adică nu trebuia să mă atingă, nu? Aoleu, nu cred că ne-am omorât pe amândoi în trenuleț. Trenulețul Ciuciu în care ne dădeam noi când eram mici. Hai, dă-le ultimata aia, dă-le! Dă-le să pută! Dă-i să pută odată. Oh my gosh! Oh my gosh! E foarte greu să mănânc din cauza că e un colt, are foarte multă viață față de mine. Cel puțin măcar de mine față. Mai bun. Mama, are barle toate alea. Asta e gravă. Aproape e toată gravă. E foarte, foarte grav, nu că gravă. Pare rău că vorbesc așa, dar n-am ce să fac. Să jucăm în 2 showdown, chiar dacă n-am misiuni, dar uite, cred că am făcut deja una. Nu mai suportam și da, hai să vedem. Hai să vedem dacă dă și ready, please. Să dea ready. Stai puțin că scriu acum. Y ready, please, ready. Hai să vedem dacă el dă ready. Cu Tara. Closing Brawler. El cost... Da, niciodată n-am citit bine aia. Deci nu cred că o să o citesc. Episodul ăsta mai dăm și noi 2 meciuri. Are pens, bagă coins, 2 chestii șmechere.
Hai, I'm ready, please, te rog, te rog. La Game Out-uri cu M10 nebun. Facecam o să-l arăt la 10 video următori. De abonat, scuzați-mă. Când suntem pe Instagram. O să-mi fac și eu cont de Instagram. Deocamdată nu am. Mi s-a părut o prostie asta cu Instagram-ul și cu coele de astea de Instagram. Fac. Mi-a omorât fratele ăsta. Dă-te naibii. Așa, hai, mijloc. 100% era. Deci puteam să pun pariu. Bravo, Enzo. Nu fugi. Du-te, ei. Hai repede. Super easy peasy. Uite-l. Scuze, dar n-avea ce să faci. Trebuia să-mi iau un alt fel de caracter. 0 trofee, foarte bine și așa. Tot cu Spike joc. N-a dat ready up, ok. Așa, i-am dat ready. Are skin-uri super șmechere, ia uite-l, mă. Ia uite-l pe el, mă, că el e șmecher. Are chestii în pistoale, ești nebun. Deocamdată, probabil o să mă fac și eu ca, dacă știți, o să mă fac și un animal. Cred că un vultur, așa, să fac o față de vultur. Nu de tigrișor, mă, nu fac de tigrișor. Nu de tigrișor, mă. Nu vreau de tigru, mă. Tigru nu-mi place, mă. Mă sparg de râs. Hai să vedem dacă mă trăsti, mă. După ce un spike pe el. Pac. What the fuck? Uite cum dă ăla după mine, frate. Nu prea merge nici netul. Nu e cea mai bun net. Hai să vedem dacă au pe eu iarăși. Uite-l, frate, ce mi-a dat-o mie. Oh my god, mi-a dat foarte tare. Fugi de acolo, bravo. Că se spawnează și ție conegul imediat. Și tu ai un spike la dispoziție. Care nu e așa de bun, dar dă și el ca lumea. Și ți-a lăsat ambilău. Mamă, ce bine. Nu, am murit. Sorry, vina mea. Stai, pentru că nu știu să joc cu Spike. Play again. Hai să vedem dacă zicem. Uite, apare, nu vrem. Ia să vedem, îmi iau și un brawler nou. Nu, mă, hai să rămân tot cu Spike. Îmi place cu Spike. Tot așa. Da. Uite, are Star Power aparent, nu am văzut asta. Hai, ultimul match. Că deja adungem foarte mult acest episod. Hai să vedem. Cel cărău e AFK? Nu e AFK. Și mă omoară, am înțeles. Era foarte bună aici. Acum. Dar n-am vrut să dau aia. Deja m-a apucat să eu dau, frate. Nu, te rog, așteaptă, așa, perfect, mă, uite-mă, că abia știe șmecheria. Uitați un leon, mă, uite un leon, mă. El e leon, mă. Fuck, nu l-am prins. Hai să nu te prind acum și pe tine, Leoane. Leonul vieții tale. Dar nu cred, mă, așa ceva. Apare, noi avem... ia uite-i, mă. Ia uite-i, mă, ce încearcă ei să ne bată pe noi, mă. Aici nu există cutii.
Johnule. Hai să-i văd acum. Când se apropie de noi. Deci așa ne apropiem noi de ei acum. Practic. El are 6 power, n-are ce să-i fac. Altă Shelly, mă. E 2000 păsita mea. Haide, Abi, câștigă meciul pentru mine. Nu pentru vreun străin, pentru mine. Aparent o să pierdem. Oh my god! Oh my god! Am câștigat 7 trofee, foarte bine, Abi. Chiar tu ai jucat star player-ul? N-am ce să-ți fac. Ești șmecher. Așa, perfect. Și eu trebuie să plec după încă un meci la masă, că da, sunt încă un copil. M-am iubită să-mi fac de mâncare. N-am pe nimeni, trebuie să-mi facă tati, că na, sunt băiețelul lui tati. Opa, n-are ce să fac, n-are. Oh my god, probabil mâine o să facem și live-uri. Pare că este un mega robot. Da, n-am ce să fac. Da, din păcate n-am avut ce să fac. Cam acesta a fost și acest episod. Dacă mai vreți să continuăm din această serie, nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe, să vă abonați la canal. Eu am fost Ianis.